Să uitați să rămână și Hashtag learning. apare. Numai 10 minute, că am încercat să fac, că am mai făcut o altă filmare, bă, dar o durat aia, bă, abia 10 minute și deja mi-a zis că nu mi-am spați. Doamne, iartă-mă. Lighter. Nu. Să știi că nu termin videoclipurile așa de repede. De ce durează? Da, și de like și de subscribe și Bogdan să dați like și subscribe și dacă dați like și subscribe, auzi, scrieți-mi în comentarii ce vă place să fac. Adică am 20 de... Bă, și mulțumesc mult pentru 20 de abonați, că eu am vrut să fac numai, auzi la mine, dacă faceți, adică dacă îmi scrieți mie în comentarii, la toate videourile și la unele videouri, cu ce să postez și vă dați like și subscribe, eu vă jur, și clopoțelul, eu vă jur că o să fac videoclipuri zilnice cu Brawl Stars, Nulls. Da, am uitat să vă zic că astăzi filmăm Nulls, adică Brawl Stars doar cu hack. Da? Și sper să am 21 de abonați. Și dacă vă punați și aia, o să fac content cu ce vreți voi. Minecraft, Roblox, în afară de digitație, și că digitație chiar nu pot. Pentru că, din păcate, nu știu cum să filmez. Sodul încă nu pot. Bă, dar ăsta e prost. L-am terminat, bă. Mai sunt. Brother, o să-mi pun pe Fang, că știe el cum joc eu cu Fang. În sfârșit, azi mi mai schimb și o Brawler, că aveți încredere în mine. Azi am jucat numai, cum zice, Colt. Să vedeți ce știu să joc, mai ales când joc cu Bogdan. Mamă, ce mult îmi place când joc cu Bogdan. Adică eu mă duc de prieteni. Mă, ăla-i prost. Și-o dat gadgetul numai să meargă mai departe. Aia cred că fac tactică din aia, fac. Bă, da. Mi-e spart. Mamă, ce prost am jucat. Du-te, mă, de aici. Pase. Hai, lasă pase. Hai că m-am spart panul. Pase repede! Eu era, dacă nu era la Africa, eu nu puteam să dau gol. Dar eu mă bucur că e la Africa. Da, mai e totul. Okay, challenge accepted.
I-am foarte în care să faci scheme, știi? Și acum o să zic că o să-mi pun emoturile. Stai să-mi pun niște emoturi. Stai să-mi pun niște emoturi. Să-mi pun și eu niște emoturi, că nu sunt prost. Hai, You're so corny. Whoa, that was too close. Okay, challenge accepted. Can I kick it? sunt. Mi-l pun pe ăsta. Și aici, da. Gata. You get it. O să pun direct. Mamă, joacă la cupa. Ia mă, da. Eu sunt prost. Free refills on foot punch. Hope you enjoyed your damn time. Hope you enjoyed your damn time. Nu ai de prost, mă sunt. Dă-ți cu ultimata. Dar nu. My foot, your face. That was Mă, eu sunt prost. Am și o întrebare, sunt prost. Eu sunt chiar prost. Bă, eu sunt chiar prost. right. You get a kick out of this. Bun, stai că sunt fain. Wanna fight to bang? Oh man, this is weird. Assault and buttering. Oh man, this is weird. That was too close. Câștigăm pe putești. Oh man, this is weird. That was too close. Hai că a fost bun și ăsta, frate. Foot punch. A durat cam mult și cred că, mamă, cred că tot meciul ăsta a fost tot episodul de astăzi. Îmi pare foarte necărărul, nu o să mă în spațiu ca prostia asta. O să-mi zic că nu mai ai spațiu. Number one. Au venit și Andreea, Gabriel și... da... Free refills on foot punch. Haideți odată!
Gabriela. Da. Și... nu știu să zic. Sper că v-a plăcut episodul. Eu sper să vă placă și să îmi ziceți în comentarii. A treia oară când vă zic. Bă, da, am lag, ce naiba. Te-mă de aici. Scoți mă pe la telefon. Dacă era Piper să vezi ce mă feream și sport. Bă, ce gol mă da prostul, mă da ce... Okay, challenge accepted. You need a nerf. Enjoy it. Să-l bate copiii. Alright, time to kick out this. It's time for some action. Heavy claw is coming to town. Time to push them into submission. O să-mi pun albărilor și cred că mă joc un match. După ce închid videoclipul. Sau cred că închid acum videoclipul, da. Și cam atât a fost videoclipul de astăzi. Iar noi o să ne revedem. Iar noi o să ne revedem pe data viitoare. Bye, bye. Ce părere am eu acum? Uitați-vă ce părere am eu acum. Despre asta. Bye, bye. O să ne revedem pe data viitoare. Bye, bye. Stați un pic. Bye, bye.